Bine v-am găsit, dragi iubitori ai handbalului, și la mulți ani pentru un 2017 pe care ne dorim, din punct de vedere sportiv, mult mai bun decât 2016. Și iată, primul pas pe care românul poate să-l facă pentru o performanță este astăzi, 15 ianuarie, în sala sporturilor, în cadrul ultimei etape a turului Ligii Naționale, în fața formației CSM Bistrița. Deocamdată echipele sunt încă în momentele premergătoare jocului, fac ultimele faze de încălzire și ne așteptăm la un meci cât se poate de agreabil aici în sala sporturilor din Roman, așa cum spuneam, ultima etapă a turului. Grupa municipală își menține statutul de echipă de top a Ligii Naționale și cu siguranță are create toate premisele pentru un meci mare și un rezultat bun, de ce nu, în fața bistrițencelor. O atmosferă cât se poate de frumoasă aici la Roman. Oaspetele au venit cu tot, cu galerie, o inimoasă și gălăgioasă chiar galerie. Cu siguranță vom avea parte de un duel și din acest punct de vedere între ultra și gazdă, cunoscuți drept unii dintre cei mai efervescenți susținători ai formațiilor de Liga Națională, și Bistrița, o echipă care nu are state vechi, să spunem așa, în Liga Națională, însă iată o formație ambițioasă, o echipă construită pe un nucleu de jucătoare experimentate, dublată de tinerețea unor sportive care doresc să afle afirmarea. Deci, așa cum spuneam, toate premisele pentru un meci cât se poate de frumos. Plină sala sporturilor din Roman. În tribune se află inclusiv deputatul Laurențiu Leoreanu, până nu de mult primar al municipiului, alături de actualul edil șef Lucian Micu, care trebuie să-l felicităm pentru că în această zi de 15 ianuarie este chiar ziua lui de naștere, împlinește 41 de ani, îi urăm la mulți ani. Și este clar că și fetele de la CSM, fosta HM, doresc să-i facă un cadou frumos, adică 3 puncte în această întâlnire, în compania unei echipe deloc, să spunem, comode, Bistrița. Rezultate bune în acest sezon pentru bistrițence. Întâmplător sunt pe poziția 8-a a clasamentului, adică nu au emoții în legătură cu menținerea la acest nivel al handbalului feminin din România. Aduce puțin aminte de CSM, fosta HM, în sezoanele de început, această echipă a Bistriței, în care iubitorii handbalului vor recunoaște câteva nume care au cunoscut gloria și au cules aplauzele aici în sala sporturilor din Roman. Iată acum, în prezența arbitrilor Adrian Georgescu și Mihai Moldoveanu din Constanța, sunt prezentate cele două locuri. Oaspetele au venit în această deplasare cu următoarea garnitură: Ana Maria Măzăreanu, Laura Pristăvița, Silvia Savo, Simina Vetezan, Andreea Maier Pașca, Irina Ivan, Marinela German, Oana Roxana Cârstea, Lia Cristina Sântămărean, Daniela Crap, Tenisa Doroi, Andreea Bărbos, Oana Chirilă, Magdalena Paraschiv, Daniela Rațiu și Gabriela Preda. Așa cum spuneam, multe nume cunoscute pentru suporterii din sala sporturilor. Gabriela Preda, să spunem, Daniela Crap,
două dintre sportivele care se vor dori a fi vârful de lance sau stâlpi în apărare pentru gruparea bistrițeană. Ardelecele așadar au venit aici să-și vândescu pielea. Romanul cu Georgiana Marțân, Loredana Vârticlă, Cremiora Cârici, Ana Maria Ilganu, Luciana Popescu, Oana Alina Chitacu, Victoria Timoșencova, Carmen Stoleru, Raluca Grigoroaie, Iasna Toscovici, Irina Glipco, Nicoleta Rusu, Sintea Tomescu, Greta Ionela Din și Clara Stella Dumitrana Vădineanu. O garnitură care este aplaudată la scenă deschisă de către suporterii prezenți în această zi frumoasă totuși de duminică, deși e iarnă, la Roman. Gruparea Gazdă, gruparea municipală, a revenit în careul de aș, este pe locul 4 în clasament înaintea acestei întâlniri. 18 puncte acumulate, plus 3 virtuale, are șanse CSM Roman să își conserve măcar această poziție. Revenire plăcută, așa cum spuneam, în compania suporterilor virtuali. Dumneavoastră, cei care pe postul roman24.ro puteți urmări în exclusivitate acest meci. Puține momente până la debutul partidei, la care Federația Română de Handbal l-a delegat ca și observator pe Viorel Ciucan din București. Sunt apeluri la fair play din partea organizatorilor acestei partide, nici nu se poate altfel. Este mai mult o luptă a steagurilor și a dobelor aici la Roman. Formația oaspete va ataca de la dreapta la stânga în prima fază ofensivă a lor în această partidă, în care iată gruparea gazdă CSM a intrat, CSM, cum spuneam, în formula defensivă. Cintia Tomescu și Luciana Marin în centru, pe interi capitanul formației gazdă, Carmen Stoleru, alături de Raluca Grigoloae, iar pe extreme, în dreapta, Oana Chitacu, iar în stânga, Ana Maria Iuganu, deja jucătoare consacrată, să spunem, pentru selecționata țării noastre. Bistrița în atac, un pozițional, un 5.1, elastică defensiva gazdelor, a fost un fault însă această fază. Magdalena Paraschiv faultată, 9 metri. Coordonatoare pentru oaspete Marinela German, acum luată în primire foarte bine de Cintia Tomescu. Repasiv pentru bistrițence. Pași faul, doar o repunere de la 9 metri pentru formația vizitatoare. Rațiu a repus rapid, luată foarte bine în primire Irina Ivan, acolo de Carmen Stoleru, a dublat Tomescu. Se menține amenințarea de joc pasiv, trebuie să arunce bistrițencele,
La următoarea pasă intră în pasiv. Trebuie să arunce acum. Deja nervozitate pe banca tehnică a Romanului. La post Irina Glipco. Această fază Romanul scapă fără gol și dă drumul la un atac care se va transforma într-un pozițional după acest fault făcut de Irina Ivan. 9 metri, Irina Glipco acum la minge. Luciana Marin Popescu este coordonatoarea formației CSM Roman. Urma schema, fără pivot până acum. Glipco, Stoleru, foarte bine German, 7 metri, evident, o apărare semicerc. Nu a avut ce să facă acolo Irina Ivan decât să pună mâna pe adversară. Irina Glipco față în față cu portărița Lia Cristina Sântămărean. 1-0 pentru CSM Roman în fața echipei din Bistrița în minutul 3. Blocaj foarte bun al Romașcancelor. Bătoiasă Tomescu în fața lui Ivan. 9 metri. Încearcă să o împingă pivot pe Daniela Rațiu, jucătoarele de la Bistrița, însă elasticitatea defensivei din Roman zădărnicește aceste planuri. Ceași Rațiu, minge torța, a fost forțare, un fault în atac, evident. Posibilitatea de contra, Iucanu! Stoleru! Dacă nu era gol, era 7 metri, dar oricum primul avertisment al acestui meci văzut un cartonaș galben de către Irina Ivan. 2-0, minutul 4. Încă o sancțiune, dacă nu mă șel, arătată Irina Ivan. Doar mare în extremă și iată gol destul de frumos reușit de Oana Roxana Cârstea. Roman mai rapidă pentru fază ofensivă, să vedem. Doar 9 metri. A fost cam la limită pătrunderea interului dreapta al CSM Roman, capitanul Carmen Stoleru. Posesie în continuare pentru gazde. Pescu, Glipco, Stoleru, un trident ofensiv al CSM-ului. Gata pe Glipco, geambară. A fost un fault. 9 metri din nou. Trebuie remarcat plusul de viteză adus la gruparea municipală odată cu venirea tehnicianului Gheorghe Covaciu. Și el pe forța defensivă. Dat-o pe Glipco de una singură. Ce fază frumoasă a reușit și golul de 3-1 pentru CSM Roman în minutul 6. De partea cealaltă o boltă care nu ajunge acolo unde și-ar fi dorit Magdalena Paraschiv. Aceeași fază ofensivă ca acum câteva momente cu Luciana Marin Popescu, coordonatoare, aceleași încrucișări. Recuperează Chitacu, Marin Popescu, Glipco, Stoleru, forțare, evident. Nu a curs succesiva până la extrema stângă a formației noastre. Însă, în continuare, avantaj de 2 goluri pentru CSM Roman, 3-1 în minutul 7.
9 metri pentru Bistrița. Marinela German, o handbalistă care, așa cum spuneam, a fost destul de apreciată aici la Roman. Încercarea de angajare a pivotului, pas a fost un pic cam lungă. Acum Chitacu, să vedem, nu va ajunge și nu a ajuns această minge. E apreciat însă determinarea CSM Roman pentru faza a doua și felul în care a țâșnit extrema dreapta a grupării municipale. Singura care a dezamăgit a fost pasea atentă Iugano. German apără Timoșencova. Iată ce rapiditate. Iugano. Forțare. A fost și paș, de cât a văzut arbitrul. Îi dăm credit cavalerului fluierului de pe acea parte. Iată pe Iugano cu ocazia să-și răzbune faza de anterioară. Gol! Iugano, voltă peste Sfântă Mărean. Minutul 8. Acum intrăm în minutul 9 al acestei întâlniri. CSM Roman conduce cu 4-1. Respectă cumva scenariul virtual al acestei întâlniri jucătoarele de la CSM. Desigur, le cunosc mai bine decât își știu adversarele directe care au evoluat aici. Fetele pregătite de Gheorghe Covaci au avut ocazia să se întâlnească în cursul anului anterior. Iată ce fază frumoasă și gol! Reușit de Sitea Tomescu. A pivotat excepțional pe 6 metri adverse. Și nou cartonaș galben văzut de formația bistrițeană. 5-2 este scorul în acest minut 9. Bara o salvează pe Timoșencova la această aruncare fulgerătoare a lui Ivan. Gato Pestolero, în dribling plus, încă a recuperat prețul unui foul, consideră arbitrii Raluca Grigoroae. Bistrița în atac acum, foul la interul stânga. Un cartonaș galben văzut de Grigoroae, a ieșit Glipco făcându-i loc lui Tomescu pentru faza defensivă. Foarte bine, foarte bine, iată, contra și gol, Ana Maria Iugano. Time out solicitat de Horațiu Pașca, tehnicianul celor din Bistrița. A scorul de 6-2. Să profităm și noi de acest moment de întrerupere pentru a vă spune clasamentul înaintea meciurilor din această etapă. Lider al CSM București, nu se ia nimeni de acest lucru, deși au făcut un pas greșit în acest tur de campionat. Pe locul 2, surprinzător, dar pentru mulți nu, face Dunărea Brăila. Pe locul 3, Zalăul. Pe 4, CSM Roman, urmată pe 5 de SCM Craiova, pe 6 de HM Râmnicu Vâlcea, 7 ASC Corona 2010 Brașov, pe 8 echipa pe care o astăzi CSM Bistrița, pe 9 Ucluj, 10 Măgura Cisnădie, 11 Danubius Galați, 12 Slobozia și 13 Cetate de Vatran Subsolul. Este la fel de interesant ca și lupta la vârf.
în această ediție a Ligii Naționale de Handbal Feminin. Fază frumoasă și un gol pe colțul scurt a aruncat Mădălina Paraschiv, extrema dreaptă a celor de la Bistrița. Chitacu! Foarte bine a întors, însă mingea ciupit bara. Nu are ce să-și reproșeze extrema dreapta Roma Șcancelor. Iată însă de cealaltă parte, foarte, foarte rapid, Oana Chirilă reduce din handicap, suntem în minutul 11 și tabela indică 6-4 pentru CSM Roma. Le-a prins bine timpul de odihnă solicitat de către Horațiu Pașca, jucătoarelor echipei oaspete. Lipco, Popescu, încercarea de angajare pentru Raluca Griguraie, a fost faultată. Încercarea de la 9 metri a fost repusă rapid de către extrema Ana Maria Iugano. Popescu minge cam sus pentru Lipco. Chitacu acum la limită, dar a fost, cum se spune, fault înainte de fault pentru gazde, 9 metri. Pozițional pentru CSM Roma. Lipco! Un trasor care lasă prea puține vorbe de spus în plus. De cealaltă parte, foarte bine s-a descurcat și Laura Pristăvița, una dintre sportivele tinere ale celor de la Bistrița, o speranță handbalului din România. 7 metri, aruncare de penalitate obținută de Sintia Tomescu, ajunsă în postura de pivot. Irina Glipco vine să execute, se schimbă portarii la Bistrița. Ana Maria Măzăreanu intră între buturi. Inferioritate numerică. Oaspetele în minutul 13 se văd conduse cu scorul de 8-5. Formalitate îndeplinită de către Irina Glipco. Unul dintre cele mai reușite transferuri ale ultimilor ani pentru gruparea din Roma. Fără soluții pe faza ofensivă, le vedem pe jucătoarele de la Bistrița. A încercat insinuarea unui pivot fals, nu le-a mers. Defensiva câștigă meciul, cum se spune. Și asta știe să facă, să zicem, cel mai bine CSM Roman, mai ales în meciul de acasă. Ninge pe lângă. Repune Romanul, care o are pe Vădineanu acum în centru, la minge, Valero, succesivă și Chitacu, bară, o aruncare în care a intervenit Karma, a salvat-o pe portărița Sântămărean. Bistrița construiește departe. Acum intră pe 9 metri. Visează pe pivotul Magdalena Paraschiv. Foarte mobilă. CSM Roma se apără. Sintia Tomescu își face meseria încă o dată. 4 goluri pentru gazde. Minutul 15. 4 goluri diferență, spuneam 9-5. Iată însă ce gol! Însă acum pentru Laura Pristăvița. Dorința de afirmare a tinerilor sportive în ambele tabere este evidentă. Să
nu creadă nimeni că este vorba despre un meci fără miză. Bistrița a pierdut foarte greu acasă cu Zalăul lui Gheorghe Tadici. Și nu numai atât, echipă bătăioasă. Horațiu Pașca, un tehnician apreciat în lumea hamalului din România. Românul însă mizează pe armele sale, cum ar fi această Carmen Solero, nu întâmplător capitanul formației gazdă, care duce scorul la 10 la 6 în minutul 16. Mișcări de încălzire în poarta proprie pentru portărița Ana Maria Măzăreanu, deși dumneavoastră nu puteți vedea. Încearcă să se mențină în formă, în vreme ce colegile sale se străduie să intre peste defensiva Romanului. O defensivă atât de determinată încât a reușit între ghilimele să mai primească un cartonaș galben. Vedem, da, nu este validat acest gol. Rămâne 10 la 6, minutul 17. Codineanu iese, fiind înlocuită de Irina Glipco. Vârf de lance pentru CSM Roman. Jucătoarea din Ucraina foarte iubit aici la Roma. Excepțională încercarea de angajare a pivotului. În cealaltă parte, iată, iese golul. S-a zbătut Daniela Rațiu alături de colega sa Cârstea. Și-au redus din handicap. Minutul 18 este 10 la 7, 9 metri pentru CSM Roma. Ciana Mare Popescu, în continuare coordonator. Gurae, pivot. Nico Stolero, Popescu. Bară, bară. Ghinion, Bistrița. Aruncă și scrie Daniela Crap. Schema din corp. Reduce din handicap. Fosta hamalistă de la HM și actualmente CSM Roman, Daniela Crap, cunoaște foarte bine jocul. Ce probabil au zis dumneavoastră acum sunt încurajările galeriei venite din Bistrița. Răspunde și Romanul în aceeași notă, suporteri însă. Preferă să urmărească de pe scaune acest meci foarte, foarte frumos. Ciana Mari Popescu, Stolero. Groaie rămâne undeva în zona de 7 metri. Glipco! Oh, ce paradă! Excepțională faza meciului reușită de Ana Maria Măzăreanu până acum. Un vârf de pantof sport care a s
salvat echipa vizitatoare de la primirea unui gol, ca și făcut. Minutul 19, 10 la 8 pentru CSM Roma. Pozițional Petru Bistrița. Foarte bună insinuarea pivotului, 7 metri reușit această fază la care Laura Pistăvița acuză, nu îmi cer scuze, este Daniela Rațiu, la care și faza anterior Pistăvița se pregătește să execute acum față-față cu Timoșenkova, gol stânga portarului pe jos, doar un gol diferență între cele două formații. Acest nivel nu se poate spune că vreun meci este câștigat dinainte. Au prins curaj ardelencele. Glipco, Stolero, bară! Și norocul face parte din joc, nu? Rămâne 10 la 9, un pozițional al Bistrițencelor pentru egalare. Crap! Iată! 10 la 10. Minutul 20, după ce gazele au dominat și au condus ostilitățile în acest meci. Până acum. Trată și Asma Toskovic pe interstânga, aruncă și reușește un gol frumos cu pământul pentru 11 la 10, minutul 21. Foarte bună angajarea pivotului, 7 metri. Daniela Rațiu scoate și o eliminare de 2 minute la capitanul formației noastre. Nu, a fost Iasna Toskovic eliminată. Pristăvița față-față cu Timoșenkova. Apără Timoșenkova, posesie în continuare pentru Bistrița. Faul din nou la Pristăvița, 9 metri. Bine se apăra Grigoraie la Daniela Crap. Inferioritate, blochează din nou CSM Roman, un avantaj minim în minutul 22 al întâlnirii, 11 la 10. Prepasiv, iată, parcă adversarele ar fi în această amenințare. Pasiv, CSM câștigă mingea și nu are niciun motiv să se grăbească, mai ales că a fusese ratată posibilitatea unui contraatac. S-a intrat deja în al doilea minut de penalitate. Stolero coordonator, fără pivot gruparea municipală. Nu joacă fazele ofensive fără portar, cum am văzut că se poartă la nivelul echipelor mari. Poate ar fi și acesta un exercițiu. Ușoară bâlbială să Stolero, faultată, caută acest fault și îl obține pe 9 metri. Două pase și va fi amenințarea de joc pasiv. Iată, la post, portărița Măzăreanu. Foarte bună mobilitatea lui Glipco și Carmen Stolero.
Cază pentru CSM Roman, 12 la 10, minutul 23, Crap, în blocaj, posibilitate de contră, Vădineanu, Bara o salvează din nou pe Măzăreanu, incredibil, recuperează CSM Roman, Iuganu! Auziți și dumneavoastră reacția Sălii la această fază. Dar la frumusețea jocului de handbal, cele două formații până acum din plin. Reintră Toscovici. Solero coordonatoare. Agrigoraia intră pivot, Inter sunt Toscovici și Glipco, pe extreme în stânga Ana Maria Ganu, iar în dreapta Oana Chitacu. Să vedem ce iese de aici, să nu spunem ce iasă, să înțeleagă și bistrițenii. Gol! Agrigoraie! Fault evident, posesie pentru CSM Roman. Minutul 25, avantaj de 3 goluri, 13 la 10. Fără pivot pentru CSM Roman. Glipco! Excepțional! 14 la 10 pentru evident gazde. Vistăvița coordonatoare pe această fază. Grupării vizitatoare, Daniela Crap. Jenata în aruncare, 9 metri. Excesivă, frumoasă și minge în viclu. Gol extraordinar de frumos înscris de Oana Roxana Cârstea. Fără șansă pentru portărița Timoșencova. Vădineanu iese alături de Sidia Tomescu. Au intrat în locul lor Glipco și Toscovici. Interi ofensiv, capitanul gazelor Carmen Stolero, coordonatoare. Minutul 27, în care scrie Toscovici, Iasna Toscovici, Tenegreanca, o reușită venită la timp, 15 la 11. Agitat Gheorghe Covaciu, cere mai multă determinare partea fetelor sale pe cea care, așa cum spuneam, câștigă jocul. Bara le salvează și pe Romașcance de această dată. S-ar părea că Romanul a ciupit un pic de această minge și a fost repunere pentru Bistrița. Crap bâlbuie această minge în blocaj, ca la volei. S-au apărat acolo Vădineanu și Agrigoraie. Repasiv. Blocaj pentru 9 metri cu o sigură posibilitate de aruncare din afara semicercului mare.
întâmplă acest lucru fără folos însă pentru formația vizitatoare, minutul 28, 15 la 11 în sala sporturilor din Roman, în etapa 12 a Ligii Naționale, între cele două CSM-uri din Roman și Bistrița. Aruncă excepțional pentru un nou gol Carmen Stoleru. Este blocaj oricum, înșelătoare reușita capitanului echipei gazdă. Portărița Ana Maria Măzăreanu era blocată. Era blocată vizual și nu a putut să facă nimic pentru această minge. O vedem intrata pe Silvia Zabo, sportiva cu numărul 5, coordonatoare a celor de la Bistrița. Tot ea la minge cu încrucișări. La post Timoșencova. A intrat portărița în poartă, însă mingea nu. Ultimul minut al primei reprize cu avantaj de 5 goluri pentru CSM Roman. 16 la 11. Și un atac pozițional cu multe crucișări. Pași. Suerați pentru brigada de arbitri. Bistrița obține aruncarea de la 7 metri, cu toate că și Carmen Stoleru a acuzat o lovitură pentru fault în atac. Zabo! Înscrie! Și iată, primul mitanț se încheie cu scorul de 16 la 12, doamnelor și domnilor. Așa cum spuneam, un spectacol sportiv cât se poate de agreabil aici în sala sporturilor din Roman. Vă așteptăm după câteva momente pentru a urmări împreună deznodământul acestei partide.